Doamnelor și domnilor, am revenit aici la Poiana Brașov, împreună cu domnii Dorin Valter-Enache, Zoltan Haller și Nicu Bump. Discutam despre industria alimentară, despre cei care procesează lapte și carne, pentru că mai nou cei de la ACV Beresim au ajuns și la acest standard și au practic depășit condiția și au mers la nivelul următor. Domnul Bob reprezintă un brand deja la nivel european, putem spune fără să greșim, Telemeaua de Ibănești. Da, care în cel mai scurt timp va fi certificată la nivel mondial. Chiar acum două săptămâni am avut un audit de la Renar certind și Ministerul Agriculturii, care la fel au identificat caietul de sarcini cu realitatea din teren, care a fost trimis la certificarea mondială și așteptăm în decursul lunii viitoare să avem un audit mondial prin care la fel și ei să autentifice că laptele este colectat în cele trei comune, Ibănești, Odac și Gurghiu, că nu intră al lapte în procesare. O să se ia un auditul extern care îl face în extern al fabricii 4-5 producători care o să-i verifice în spate dacă laptele lor a intrat în procesarea acestui produs cu denumire de origine protejată, după care starea de sănătate a animalelor, primăvară toamnă care s-a făcut, la fel intrarea laptelui în unitate, cu ce s-a transportat, cu mașinile a fost autorizate sanitar veterinar, toată trasabilitatea de la cele trei comune până ce intră în contact cu consumatorul. Procesare, când procesare se respectă caietul de sarcini, unde este vândut produsul, în ce hipermarketuri, dacă a ajuns produsul în hipermarketuri respective, dacă s-a vândut produsul, toată trasabilitatea. Și sperăm că în cel mai scurt timp să fim certificați la nivel mondial și cu noua unitate noastră de procesare, vreau să vă zic, din cei 190.000 de litri de lapte, unitatea noastră de procesare nouă de la Reghin procesează în jur de 70% cașcaval, 20% produse noi pentru noi, sana, chefir, iaurt și 10% brânzeturi de vaci. La Ibănești a rămas în continuare să se producă telemea de Ibănești, care doar acolo se poate produce, produsele montane, cașcavalul de Ibănești, smântâna de Ibănești, urdea de Ibănești, brânzeturi, toată gama de sortimente de brânzeturi topite, brânza burduf, untul de Ibănești, au rămas la Ibănești. Și acum am prins un proiect de modernizare a unității de la Ibănești, care vom cumpăra o linie nouă pentru telemeaua de Ibănești, care să putem mări capacitatea de procesare. Suntem la maxim capacitate de procesare în momentul de față. Domnul Haller, de unde colectați laptele, de unde vin animalele pe care le sacrificați? Ca și organizație avem undeva aproape 9.000 de membri. De la acești membri provine laptele care urmează a fi procesat și, desigur, animalele care se sacrifică. Noi business-ul l-am gândit și îl construim împreună cu fermierii și pentru fermieri. Desigur, în tot acest business apare partea de consumator, așa cum am spus-o, prețurile la raft dorim să le menținem cât de mult competitive, ca toate categoriile sociale să poată să își permită să cumpere produsele de bălțată românească. Ceea ce am realizat noi la Târgu Secuiesc este un prim proiect dintr-un număr de 10, pentru că avem în vedere ca să continuăm dezvoltarea unităților de procesare în alte 9 județe unde există populație mare de bălțată românescă și putem să ne asigurăm cantitatea de lapte pe care să o procesăm. E adevărat că la acele unități o să avem alte produse cu care vom ieși pe piață. Practic, dorim ca să implicăm în aceste unități de procesare toți fermierii pe care îi avem membri și ei să simtă un plus odată la poarta fermei, vis-a-vis de prețul pe care îl primesc, dar în același timp să aibă o siguranță a zilei de mâine și o continuitate a afacerilor pe care le desfășoară și să noi să le dăm o motivare ca să crească în continuare animale, pentru că fermierii români sunt în stare să producă hrană și trebuie să-și continue această activitate și România este în stare să-și asigure hrana, dar e adevărat că trebuie să existe niște organizații puternice sau cooperative în jurul cărora să se unească acești fermieri. Domnule Enache, ca și cadru didactic, vorbim acum și despre
studenții pe care îi pregătiți. Practic nu se poate face nicio activitate economică fără oameni bine instruiți. Mai au tinerii aplicare către zona asta de zootehnie, de industrie alimentară? Pot să mă pronunț pe subiectul industriei alimentare, pentru că Facultatea de Alimentație și Turism din cadrul Universității Transilvania Brașov asta și face, pregătește specialiști în două secții de alimentație, ingineria și ingineria produselor alimentare, IPA este o secție, cealaltă este de control și expertiză produse alimentare. Vreau să vă spun că din totalul studenților intrați în facultate, în jur de 75-80% termină facultatea, iar din acest procent, cel puțin 30% sunt încadrați în producție, în domeniul pentru care s-au pregătit. Este o realitate, există tentații și în alte domenii. Mulți tineri fac o facultate și își dau seama mai târziu că s-ar preta viața lor profesională pe un alt palier, dar pot să spun că industria alimentară brașoveană, fiind foarte dezvoltată, înghite specialiști, în sensul bun al cuvântului. Mai departe, practica în producție se execută în astfel de unități de abatorizare, procesare carne, procesare lapte, procesare bere, etc. Avem o gamă foarte, foarte variată de entități din industria alimentară, care au nevoie de specialiști tineri. Practic, în județul Brașov, acest transfer, plecarea celor seniori la pensie, se compensează fără niciun fel de problemă cu tineri absolvenți. Mulți dintre ei au ajuns să lucreze și în multinaționale cu acest specific. Chiar una din studentele noastre este pe o poziție de manager general sub nivelul celor care vin din multinațională, din țara de origine. Deci, din această perspectivă, avem un grad de mulțumire care poate crește în momentul în care regândim practica studențească. De ce insist pe acest subiect? O practică făcută mult mai intens, cu altfel de frecvență, făcută în timpul anului universitar, are mult mai multă valoare. Noi avem un învățământ superior teoretic extraordinar de bine pus la punct. Ne lipsește un plus valoare sau o plus valoare sau o componentă de practică care să conțină un timp ceva mai îndelungat. Lucru care este posibil, am și discutat acest subiect în Consiliul Facultății, în anul universitar următor vom demara un alt fel de stagiu de practică, lucru care face bine și industriei și învățământului superior. Vă confruntați cu o lipsă? Chiar e binevenită, domn profesor, chiar este o lipsă de specialiști în industria alimentară în momentul de față. Suntem deschiși să primim la practică tineri și din liceu de industrie alimentară, veterinară, facultate de industrie alimentară și la sfârșit să și angajăm. Da, să știți că am multă flexibilitate și atenție distributivă, așa că mi-am notat aspectul ăsta și chiar studenții noștri au ce face la dumneavoastră. Mulțumesc frumos! La dumneavoastră există o lipsă a forței de muncă? Ați găsit oameni pe care să-i angajați, domnul Haller? Da, am găsit. Sigur că situația orașului Târgu Secuiesc este ușor mai diferită față de orașele mari. Pentru moment avem echipa formată. Investim foarte mult în tineri pentru că credem în ei.
Nu ne este frică să angajăm persoane care nu au o experiență în spate, pentru că intră în contact cu, hai să spunem, profesori și mentori care într-o perioadă relativ scurtă de timp îi formează și pot să transmită mai departe din experiența lor. Sigur că în ultimii ani foarte mulți ingineri zootehniști am angajat pe parte de asociație, ingineri care, spre bucuria noastră, foarte repede și-au intrat în mână și transmit fermierilor informații de care au nevoie, pentru că informația lipsește la nivel de fermieri. Da, lipsește informația, tocmai de aceea suntem noi cei de la AgroTV să informăm corect privitorii noștri, telespectatorii noștri. Le reamintesc celor care urmăresc AgroTV că ne pot vedea atât pe Facebook, pe site-ul AgroTV, pe întreaga noastră platformă media. Bineînțeles că avem și acea aplicație pe care o puteți descărca gratuit pentru telefoanele dumneavoastră mobile și puteți vedea în timp real ce se întâmplă în agricultura românească. Suntem alături de dumneavoastră și de toți ceilalți jucători din agribusinessul românesc. Dacă dorim să avem o industrie care să poată rivaliza cu cele din Europa, e clar că trebuie să ne dezvoltăm și în zona asta. Trebuie multă susținere. Am vorbit despre forța de muncă, am discutat de asemenea despre cadrul legislativ, am comparat așa un pic lucrurile cu ceea ce se întâmplă în alte țări, în alte state. E clar că, spuneau și alți interlocutori, costurile trebuie ținute sub control în momentul de față, în contextul actual. Reușiți fiecare dintre dumneavoastră, și aici mă refer în mod deosebit la domnii Bum și Haller, să țineți costurile astea cât mai jos? Nu. Zilnic laptele crește, zilnic mă sună producătorii pentru producția laptelui, motorina zilnic sare, odată ce sare motorina, sar și restul. Nu știu ce o să fie, dar sperăm că guvernanții vor veni cu un ajutor de stat, vor veni cumva să ne ajute, nu știu, un ajutor foarte mare ar fi, cum am spus și o repet din nou, motorina. Da, și alte state membre din comunitatea europeană, colectarea laptelui este plătită 100% și plecarea de la unitate spre hipermarketuri sau depozite este plătită 100%. Ne-ar ajuta foarte mult și chestia asta ar fi un venit foarte important pentru noi ca unitate de procesare să putem rezista în condițiile actuale pe piață. Pentru dumneavoastră, domnul Haller? Categoric ne preocupă această creștere zilnică a tuturor prețurilor. Nu va fi ușor, dar va trebui să gândim repede soluțiile ajutătoare. Și sigur că aici mi-aș dori ca foarte repede să se implementeze acea idee, ceea ce producem și mâncăm. În felul acesta, producătorii din România, procesatorii din România ar avea o șansă în plus, pentru că prin rulaj, volum, ar putea să asigure hrana pentru toată lumea și sigur să reziste în timp. Da. Aș face o remarcă. În momentul în care ești într-o cooperativă, tamponezi altfel variațiile de preț. Închipuiți-vă un grafic care are o linie orizontală care reprezintă un preț mediu sau un preț real și intervenția unor dinți de fierăstrău care depășesc sau sunt sub linia orizontală, care reprezintă următorul aspect. Ce depășește înseamnă că prețurile au crescut,
Și în momentul în care linia este dedesubt, dintele de firăstrău este sub linia orizontală, prețurile au scăzut. Se pot compensa unele cu celelalte, dar într-o societate normală sau într-o atmosferă normală de lucru. În momentul în care, așa cum ați scris dumneavoastră, criză sau oportunitate, în moment de criză, atunci inventivitatea și resursele interne pot să regleze acest mecanism de piață pentru a putea ca producătorul să trăiască și să-și desfășoare activitatea în mod normal. Trăim o perioadă în care statul trebuie să aibă grijă de infrastructurile critice din industria alimentară și prin infrastructuri critice mă refer la infrastructuri obligatorii care trebuie să funcționeze normal într-o țară că astfel produc alimente. E necesară o atenție mult mai mare și o focusare a interesului colectiv spre aceste obiective, începând într-adevăr pe tot lanțul alimentar, de la furcă la furculiță. Dar, mergând pe ideea carne-lapte, aceste entități trebuie sprijinite și protejate, pentru că vedem ce se întâmplă la vecini, ferească Dumnezeu de situații de acest gen, mă refer la Ucraina. Populația țării trebuie să mănânce. Recoltele trebuie puse în hambar, ipotetic vorbind. Deci trebuie să ne regândim mecanismul de logică vis-a-vis de alimentație la modul general. Da, s-a tot discutat despre criza asta alimentară. Eu doresc, așa cum vreți și dumneavoastră, să nu se întâmple o astfel de criză alimentară. Nu cred că e cineva care s-ar bucura în România de un astfel de fenomen, dar un lucru e cert, e clar că pe măsură ce timpul trece, prețurile devin greu de controlat și pentru dumneavoastră ca procesatori, ca producători, dar și pentru consumatori. Aici trebuie găsit echilibru încât puterea de cumpărare să fie egală cu toate majorările. Da, aveți mare dreptate. Deci, ne bazăm pe consumatorul român că va consuma produse românești cu încredere și să putem să supraviețim, să fim la nivelul de putere. Da, domnul Haller, revenind un pic și la Asociația Crescătorilor de Vaci Bălțată Românească tip Simmental, știu că aveți proiecte, aveți multe lucruri pe care le construiți împreună cu cei de acolo. Care sunt cele mai noi inițiative din perspectiva asta? Ultimul proiect, sau hai să spunem cel mai nou proiect pe care îl avem deja în derulare, este un proiect prin care folosim biotehnologia de reproducție. În alți termeni, mai simpli, transferul de embrion. Aici avem un parteneriat pe care l-am încheiat cu IBNAU, cu Facultatea de Medicină Veterinară din București și cu Direcția Sanitar-Veterinară Brașov. Împreună cele patru entități ne-am propus ca de pe urma la 25 de vaci cele mai performante, denumite mame de taur, să obținem într-un an de zile 1000 de produși. Practic 25 de produși de la fiecare animal. Ce vrem să obținem? Performanță în primul rând. Dorim să obținem animale care vor înlocui 3 animale neperformante. În felul acesta o să putem să obținem un preț de execuție sau de cost pe litru de lapte mult mai mic, pentru că un animal mănâncă de 3 ori mai puțin decât 3 animale. Și în felul acesta să fim performanți, să lucrăm la randament și, sigur, profitul să se regăsească în buzunarele fermierilor. Iarăși, pe parte de material seminal, avem proiecte care sunt în derulare de vreo 2 ani de zile, unde facem achiziție de tăurași și de femele din tauri proveniți din taurii asociației, mai bine spus, și produsii respectivi intră în ferme de îngrășare.
Animale care după aceea, în urma sacrificării, asigură produsele din carne de bălțată românească. Sunt proiecte care toate vin în sprijinul fermierilor, sunt proiecte în care implicăm fermierii, lucrăm foarte mult și pe partea de, hai să spunem, screening din tot ce înseamnă sănătatea animalelor, calitatea furajelor. Încercăm să dăm foarte multe informații către fermieri, astfel încât să își optimizeze fermele, să aibă activitatea cât mai ușoară și profiturile cât mai mari. Sigur că cei care înțeleg că trebuie să investească și în astfel de lucruri sunt partenerii noștri. Avem și fermieri care denigrează ceea ce facem, nu este niciun fel de problemă, este piața liberă pentru toată lumea. Noi lucrăm pentru ei și împreună cu ei. Bun, mai avem 3 minute, câte unul pentru fiecare dintre dumneavoastră. Putem trage câte o concluzie, ținând cont de ceea ce s-a întâmplat aici la Poiana Brașov, ținând cont de activitatea pe care o desfășurați. Și încep cu domnul profesor Enache. În primul rând, aș marca faptul că astăzi se celebrează Ziua Internațională a Siguranței Alimentului și cu asta cred că am spus tot. Nici nu se putea întâmpla mai fericit decât la Expo Conferința Internațională Beat Milk. Încă o dată felicit organizatorii, încă o dată vă felicit pe dumneavoastră AgroTV pentru modul în care faceți educație și transmiteți informațiile celor interesați și mai ales celor care iubesc aceste ramuri ale economiei, care practic reprezintă posibilitatea și siguranța de a asigura o alimentație corectă, o securitate alimentară în afară de siguranță populației României. Vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc, domnul Bumb! Aici am crescut în 11 ani de zile și să mulțumesc pentru tot, mulțumesc Mitamil, mulțumesc AgroTV pentru promovările care ne-a făcut și rog consumatorul român să fie patrios și să cumpere produse românești fabricate cu materii prime românești. Doamne ajută! Doamne ajută! Domnul Haller! Astfel de conferințe sunt necesare a fi organizate, cât mai multe. E locul unde se reunesc multe creiere, se nasc idei constructive și sigur sub rezerva de a avea curajul să spunem deschis și lucrurile bune și cele rele, putem să găsim soluții care să vină în ajutorul cetățenilor din România. Domnilor, eu vreau să vă mulțumesc pentru implicare, pentru felul în care faceți activitatea economică, pentru că avem nevoie de producători români, avem nevoie de fermieri români, avem nevoie de educație. Toți actorii implicați trebuie să-și dea mâna și totodată trebuie să mergem în aceeași direcție. Evident, aici nu face excepție nici factorul politic, decidentul care, în fond și la urma urmei, știți cum se spune, are ultimul cuvânt. Vă mulțumesc dumneavoastră, le mulțumesc telespectatorilor, îi îndemn și eu încă o dată să aleagă produsele românești, să consume produse de aici din țara noastră. Motivele sunt numeroase, faceți lucrul ăsta, faceți cu încredere această alegere, pentru că în final e vorba despre munca fiecăruia dintre noi și ca o încununare a muncii noastre putem să avem o viață mai bună, mai tihnită. Până data viitoare, multă sănătate, să auzim de bine!